Pe un imaș plin de verdeață, se avea conturul unui ou, o muscă de 3 zile în viață, ținea morală unui pom. Te știu blasat, steril, picișnic, fără un scop, un ideal, și mă cutremur când văd zilnic că faci același ritual. Privesc și scârba mă cuprinde, căci hrana-ți este un gunoi, doar ierburi, boabe, tu n-ai minte, chiar nu vezi ce consumăm noi. Și zborul, clar, tu știi ce-i zborul, să te ridici spre albastre zări. Nu pot să cred că nu duci dorul unei ieșiri spre nepătări. Ascult aici, te iau discipol și jur că nu vei regreta. Ai fi al doilea după Bimbo, dar primul ești în fața mea. Vei învăța să zbor departe și multe altele pe rând. În schimb, ai să mă ții pe spate ca să te pișcâni când în când. Cuprins de draja amețitoare, au fost lucruri foarte noi. Boul crezut cu un gând fare că e altfel decât ceilalți voi. Apoi, ca lumea să o bază, nu mai mânca nici fân, nici grâu. Și-și propuse în primă fază să treacă în zbor peste un părâu. Căci zborul de astăzi e viața, își spuse boul fericit. Și-abia acum e dimineața unui destin de împlinit. Astfel, multe trăsnăi îndată făcut sermanul în acea zi, în încercarea disperată de a-și lua zborul, de a pluti. Văzând acestea gospodarul și bănuind că nebunit, aduse în grabă măcelarul și boul fuse căsăpit. Morală, nu te avânta pe căi străină. Urmează-ți calea orice ar fi. Numai ce e în acord cu tine îți dă progresul. Să o știi.